Azi merg la concert, ascultând Soic de la Blanco. Am Soic de la Blanco. Perfect, haideți să vă fac un outfit bazat pe ceea ce ați spus. Dumneavoastră alegeți magazinul. Unde vreți să mergem? Mergem la Crop. Perfect, haideți la Crop. Ia uitați ce am găsit aici, niște bluși foarte interesanți. Ce ziceți, vă vin? Da. Inscripțiile astea aici, cu pietricele. Da, sunt foarte mișto. Și am găsit un tricou foarte interesant. Ce ziceți, așa, pe griul ăsta închis sau pe griul ăsta deschis, așa, cum vă place mai mult? Cred că ăla deschis. Ăsta deschis? Da, da. Vă vine, nu? Perfect. Am găsit piesa de rezistență. Chiar ai găsit-o? Foarte mișto. Haideți la capăt. Cheltui, reproduc pozic, cam asta e tot ce știm. Că dai Spuneți-mi cum vi se pare acest outfit. Super mișto, adică nici vis să nu credeam o geacă de genul ăsta. Cel puțin geaca e bestială. Ați merge la concert așa? Da. Dacă urmăriți doar Pluto pe TikTok, vă cumpăr acest outfit. Și ia să vedem și nu ne urmărești. Asta e, fiecare cu norocul lui. Poate data viitoare. Perfect. Schimbați-vă Adevărat. și ne vedem afară. Perfect. Cum vi s-a părut această experiență? Foarte frumoasă. Ce ați zice dacă v-aș scoate la o cină ca să mă revanșez? Nu te refuz.